Bună dimineața și bine ne revedem după o perioadă un pic mai lungă de timp. A fost o activitate foarte densă, a fost o activitate care ne-a solicitat o prelucrare a unor elemente date de activitățile din ultima perioadă și le-ați văzut și dumneavoastră. Mai bine de două săptămâni a trebuit să fim prezenți la Comisia de Buget Finanțe, în plenul Parlamentului, la celelalte comisii pentru analiza bugetului. După cum știți, parlamentarii PNL din Neamț și-au dat mâna și am susținut 15 amendamente, o parte doar noi, cei trei parlamentari. Vreau să vă informez că domnul semnator Eugen Țapuș cere scuze, n-a putut să fie și dânsul azi pentru că avea o deplasare programată în străinătate, dar putem vorbi și în numele domniei sale pentru că împreună am lucrat și împreună încercăm să promovăm Neamțul Moldova. Din păcate, amendamentele nu au trecut. După cum știți, a fost dispoziție foarte clară că amendamentele, indiferent de unde vin, să nu fie susținute, pentru că bugetul a fost conturat foarte strâns, are niște închingi care îl presează puternic, pentru că se bazează pe niște indicatori macroeconomici mai mult decât optimiști, am spune noi, care duce în partea de virtual pe o creștere economică de 5,2%, pe o inflație de 1,4%, pe un deficit de 2,96%. Toți acești indicatori sunt supra-ultra-optimiști, în condițiile în care s-a luat în calcul și o rată de schimb de 4,46 euro-leu. În momentul ăsta deja suntem peste 4,5, în momentul ăsta se simte că deficitul deja este peste 3 la ceea ce s-a întâmplat în luna ianuarie, chiar dacă putem, nu putem să luăm luna ianuarie ca un etalon, pentru că sunt elemente care se interferează dintre cei doi ani financiari 2016 și 2017. Fiind atât de strâns bugetul, sigur că nu s-a mai putut ține cont și de amendamente. Amendamente pe care parlamentarii din întreaga țară au venit pentru că au dorit să susțină fiind doleanțele cetățenilor, a oamenilor pe care îi reprezintă. La fel am făcut și noi, cei trei parlamentari ai PNL, Neamț, ajungând, dacă vreți, de la proiectele pentru Roman, pentru Neamț, dar și la proiecte importante ale regiunii, ale Moldovei și alături de senatoarea de la Iași, am fost un vehement susținător al proiectului Autostrăzii Unirii, Ungheni-Iași-Târgu Mureș. În comisie chiar a fost o efervescență mai neobișnuită, în sensul în care am reușit să determin parlamentari și din PSD și din ALDE să voteze. Chiar am mers la latura sensibilă a sufletului atunci când domnul Vosganian practic era pe gânduri și dorea să se abțină, am apăsat mai mult pe ceea ce înseamnă sentimentul de a fi moldovean și a votat și domnia sa până la urmă, fiind singurul vot așa de strâns, 14 la 14 voturi și două abțineri. Deci practic egalitate deplină. Chiar dacă am fi câștigat, ar fi fost o victorie de etapă, pentru că în plen lucrurile probabil s-ar fi întors. Dar, în schimb, datorită acestei presiuni, datorită acestor discuții care au durat destul de mult timp în comisie pe marginea acestui proiect, vreau să vă informez că ministrul transporturilor a promis că va acorda sume, chiar dacă sunt din POIM, deci dacă, chiar dacă aceste sume în acest moment sunt virtuale, pentru că sunt dintr-un program operațional pentru infrastructura mare care trebuie atrase, ele nefiind atrase în acest moment, adică e mai mult manifestarea unei dorințe decât prezentarea unei realități, că va acorda bani pentru refacerea unor studii de fezabilitate, configurarea studiilor de fezabilitate pentru segmentele de autostradă
care nu sunt configurate în acest moment, astfel încât să avem un debut încă din anul 2017. În paralel cu activitățile acestea din buget, au fost și activitățile date de presiunea străzii, de ordonanța celebra, ordonanță 13, care poartă și număr cu ghinion, care s-a dat în niște condiții pe care le știți și dumneavoastră și le știe toată lumea. Mai mult decât atât, presiunea străzii, o presiune pe care eu cred că nici la Revoluție nu am constatat-o, nu atât de vehementă, că vehementă a fost, dar parcă într-un volum atât de mare. Practic, cine a fost acolo și a văzut și a putut da seama de energia care s-a descătușat. Vreau să vă spun că a fost o energie pozitivă și o energie plecată dintr-o voință, dintr-un crez a românilor care s-a structurat pe bun simț. A fost o atitudine plină de comportament civic. Oamenii vorbeau frumos, oamenii se manifestau frumos, oamenii solicitau în mod frumos. Nu erau atitudini care să ducă în latura indisciplinii, în latura unui comportament neadecvat. Sigur, cu excepția acelor manifestări dintr-o seară cu galeriile care și-au dat în petic. Dar noi vorbim practic de întreaga atmosferă din Piața Victoriei, care a fost una specială. Mai mult decât atât, mulți reprezentanți din Piața Victoriei au venit în Piața Constituției și au solicitat la Parlament parlamentarilor să le fie alături, să le fie aproape. Lucru pe care noi l-am făcut și împreună cu USR-ul, la inițiativa Partidului Național Liberal, s-a depus în Parlament o moțiune de cenzură. Era modul prin care ne manifestam că suntem alături de sentimentele, de ideile și de crezul românilor, chiar dacă mulți puteau să afirme de la început că această moțiune poate fi sortită eșecului, a fost un element de atenționare prin care am demonstrat că nu suntem alături de toți într-o masă mută, ci ne-am exprimat corect, drept, elocvent și sincer pentru a discuta lucrurile în Parlament, într-o instituție care se dorește democratică și să-și urmeze rolul pentru care a fost gândită, concepută, creată și aleasă prin vot. Aceste lucruri s-au întâmplat, a fost o activitate foarte densă. Astăzi ne întâlnim la sediul Partidului Național Roman, unde va funcționa și cabinetul parlamentar acelui care vă vorbește. Dimineața am avut o activitate împreună cu echipa de aici de la Roman. Mă bucur că este alături de noi domnul deputat Mugur Cosmanciuc, președintele organizației PNL Neamț, căruia n-am de ce să-i spun bun venit, pentru că dânsul este acasă și suntem împreună. La fel, alături este și domnul primar Lucian Micu, care ține legătura cu noi, încercând să facem ce mai bun pentru Roman, pentru romașcani, pentru nemțeni și pentru moldoveni. Un eșec nu ne dezarmează, o atitudine nefirească nu ne descurajează, suntem motivați, suntem încărcați de energie pentru a merge mai departe și a încerca orice demers care poate să aducă un plus pentru viața oamenilor care au avut, au și vor avea încredere în noi. Am să rog pe domnul deputat Mugur Cosmanciuc, președintele PNL Neamț, să vă împărtășească din trăirile, din experiența și din activitățile ultimelor zile, să completeze sau să vină cu elemente de noutate, urmând apoi și domnul primar să adreseze câteva cuvinte și pe urmă să vă stăm la dispoziție cu întrebări. Domnule deputat. Mulțumesc frumos, domnule deputat, și vă mulțumesc și dumneavoastră că sunteți astăzi aici. Mă bucur să deschidem o serie de conferințe pe care Partidul Național Liberal le va avea pe parcursul celor 4 ani aici, la Roman, și apreciez foarte clar că tot ce a prezentat domnul deputat Laurențiu Dan Leureanu este în spiritul a ceea ce s-a întâmplat. Am să completez în același spirit și în aceeași idee, că deși noi am avut intenția și inițiativa de a materializa cu o sursă clară de finanțare câteva obiective în bugetul anului 2017, neplăcut am constatat că nu am avut susținere din partea majorității parlamentare a PSD-ului.
În concret, obiectivele pe care am fi dorit să le vedem trecute spre finanțare sunt obiective pe care cred că le vrea orice cetățean care este fie în Roman, fie în județul Neamț, fie în Moldova. Și un obiectiv major pe care l-a menționat și domnul deputat Leureanu este autostrada Unirii, autostrada Iași-Târgu Neamț-Târgu Mureș, pe care o dorim realizată. Cred că este un obiectiv despre care dumneavoastră ați auzit foarte mult vorbindu-se și îmi doresc să nu se audă foarte mult vorbindu-se, să se audă foarte mult lucrându-se. De aceea, dacă din partea Partidului Național Liberal veți auzi și vom spune de fiecare dată că ne dorim acest obiectiv a se realiza, aș vrea ca Partidul Social Democrat, dacă într-adevăr susține acest obiectiv, să spună data la care dă autorizația de construcție. Altfel, nu este decât, consider eu, o poveste pe care o înseilează frumos pentru a trece timpul. Și de aceea, în momentul în care ești într-o funcție de execuție, când ai Ministerul Transporturilor, când ai tot ce înseamnă companii aflate în subordine sau în coordonare, ai termene clare în care poți să spui data la care dai autorizație de construcție și unde încep lucrările. Dacă nu va face această declarație nimeni de la PSD, înseamnă că nu în anul 2017 uităm despre acest obiectiv din punctul lor de vedere. Am muncit foarte mult pentru acest obiectiv și foarte mult am muncit și colegul nostru, domnul deputat Leureanu, în Comisia de Buget Finanțe. Unde, ca și nuanță, vă spun că prima dată la vot a trecut. La vot a trecut, însă când a trecut, când și-au dat seama că au trecut, au fost obligați, probabil, de conducerea centrală să reia votul, să caute colegi prin afară, care nu erau în comisie, lipseau, să-i aducă tocmai pentru a pica acest obiectiv. Și acolo domnul deputat Leureanu, într-adevăr, a făcut un exercițiu de diplomație și de forță pentru ca la primul vot să treacă. A fost 14 voturi, au fost 14 voturi pentru acest obiectiv, votând chiar unii din parlamentarii PSD. Aș vrea, pentru a închide acest subiect, să aud de la Partidul Social Democrat data când vor da autorizație de construcție. Altfel, dacă nu vor face această afirmație, pentru mine este clar că în anul 2017 acest obiectiv nu este realizabil. Un alt obiectiv major pe care l-am avut în susținerea proiectelor pentru buget reprezintă culoarul de drum expres care leagă Siretul de Giurgiu, Suceava, București. Și pentru acest obiectiv este nevoie de finanțare și vrem ca bugetul anului 2017 să prevadă termene clare în care vor emite autorizație de construcții. Altfel, la fel considerăm că nu sunt realizabile aceste obiective. Celelalte amendamente pe care le-am avut pentru județul Neamț au vizat infrastructură rutieră, cum ar fi în cazul județului Neamț, un obiectiv mare, drumul Piatra Neamț-Bacău, pentru a fi drum pentru patru benzi. Nici acolo nu a existat susținere din partea Partidului Social Democrat. Și un alt obiectiv major pentru care am susținut să avem în momentul de față deschidere spre a fi rezolvat, nu privește zona Romanului, dar privește județul Neamț, îl reprezintă practic regularizare, decolmatare și îndiguire a râului Bistrița. Pentru a evita fenomenul de zăpor care se întâmplă în fiecare iarnă și care ar face ca județul Neamț și Valea Muntelui să fie pe știrile naționale într-un sens negativ privind pagubele pe care le creează inundațiile. Și de aceea am solicitat, nu foarte mult, 500.000 de lei pentru a începe măcar lucrările. Și domnul primar de la Borca și ceilalți colegi primari au solicitat acest lucru și am fi vrut să existe susținere și pentru acel obiectiv. Majoritatea PSD a luat altă decizie. Nu vreau să spun la început de an că bugetul pe care îl prezintă nu este realizabil, pentru că îmi doresc, așa cum spunea puțin mai devreme domnul Leureanu, îmi doresc acei indicatori să-i văd realizabili. Pentru că dacă îi vedem realizabili, veți simți și dumneavoastră și noi nivelul de trai la un alt standard. Și acest lucru vom discuta pe la jumătatea anului. Când poate vom discuta și despre un alt guvern. Tot pe la jumătatea anului, când
poate își vor da seama mai mulți oameni că au greșit. Altfel, aș vrea să vă mai spun un lucru. Din punctul nostru de vedere, Partidul Național Liberal merge în continuare în aceeași formulă, în aceeași echipă și în aceeași logică pe care a manifestat-o și în conduita ultimilor 30 de zile și în conduita relației de dialog cu cetățenii. Ceea ce s-a spus puțin mai devreme, susțin și reiterez că, într-adevăr, strada a avut un cuvânt greu de spus, cuvânt care a arătat că noi, cei care facem politică, trebuie să ne raportăm în fiecare clipă la ceea ce vrea și cetățeanul, transparență. Și suntem împotriva măsurilor care vizează modificări importante în legislație, luate noaptea pe furiș. De aceea, moțiunea de cenzură a fost un act normal pe care l-am validat, un act normal care a venit în sprijinul solicitărilor din stradă. Pe parcursul anului o să fim alături de dumneavoastră în conferințele de presă pentru a lua etapizat construcția bugetului și analiză construcția altor proiecte pe care ar trebui să le aibă județul Neamț și trebuie susținute la nivel național. Mulțumesc și acum, dacă domnul primar aici, în mijlocul nostru, dorește să intervină, cu drag îl ascultăm. Vă mulțumesc mult, domnule președinte Cosmanciuc, domnule deputat Leoreanu. Ca și o confirmare a ceea ce spunea dumneavoastră mai devreme, vreau să vă informez că eu încă din primele zile ale mandatului am inițiat o serie de dezbateri și discuții, un dialog, practic, cu cele mai importante categorii socioprofesionale de la nivelul municipiului Roman, tocmai pentru a vedea care sunt necesitățile municipiului Roman. Sigur că au reieșit o serie de idei, o serie de proiecte, iar două dintre acestea, știți foarte bine, vi le-am și propus dumneavoastră pentru a fi aprobate ca și amendamente la legea bugetului. Este vorba de Centru Multicultural Multifuncțional Unirea, care reprezintă o necesitate pentru comunitatea municipiului Roman în ansamblul său. Un alt proiect foarte important se referă la canalizarea din cartierul Petru Rareș, un proiect foarte important pentru că acolo, în zonă, întotdeauna avem probleme cu inundațiile și trebuie rezolvate și aceste aspecte. Și cele două proiecte vi le-am adus la cunoștință. Eu vreau să vă mulțumesc pentru că le-a susținut în cadrul comisiilor de specialitate și în plenul Parlamentului pentru a fi adoptate. Din păcate însă numai dumneavoastră, parlamentarii PNL de Neamț, ați înțeles necesitatea unor astfel de proiecte, ceilalți ignorând în totalitate ceea ce reprezintă nevoi urgente pentru municipiul Roman. Deși cred eu că este primul mandat când avem un număr record de parlamentari din zona Romanului, din păcate aceștia și-au întors spatele către Roman. Dar vă asigur că aceste proiecte, într-un fel sau altul, își vor găsi finanțare, își vor găsi rezolvare la nivelul municipiului Roman. Cel care privește canalizarea din cartierul Petru Rareș urmează a fi chiar executat în acest an, în vreme ce pentru Centrul Multifuncțional Cultural Unirea vom căuta soluții pentru bugetul anului viitor să începem să demarăm lucrările și la acest obiectiv de investiții. Aici aș vrea să vă întrerup un pic, domnule primar, și să vă spun că o înfrângere de etapă nu înseamnă o înfrângere totală. Nu ne lăsăm și mergem în continuare și v-aș ruga să pregătiți în următoarea săptămână o documentație care prevede depunere de proiecte pe Planul Național de Dezvoltare Locală pentru ambele proiecte, complet cu anexa 3 și cu toți indicatorii tehnico-economici, cu aprobare în Consiliul Local, astfel încât vom încerca și vă vom sprijini ca aceste proiecte să le depunem la Ministerul Dezvoltării pentru a intra în Planul Național de Dezvoltare Locală. Deci adoptăm o altă strategie de rezolvare a lor și mergem mai departe cu speranța că vom putea să rezolvăm măcar unul din ele, dacă nu amândouă, în acest an. Da, vă mulțumesc foarte mult. Vedeți ce bine ne completăm atunci când echipa funcționează, știm ambii ce avem de făcut. Noi deja la ultima ședință de Consiliul Local de joi am aprobat
aceste proiecte în cadrul Consiliului Local și deja în aceste zile se lucrează pentru depunerea documentației la PNL. Deci noi vă mulțumim în continuare pentru sprijinul pe care ne-l veți acorda și sperăm ca aceste proiecte să devină realizabile. În rest, mai departe, la nivelul administrației publice locale, eu îmi continui activitățile de relaționale și de dialog cu cetățenii municipiului Roman, pentru că, așa cum știți și dumneavoastră din experiența întâlnirilor pe care le făceam în diferite zone ale orașului, nu întotdeauna puteam avea un dialog cât mai constructiv cu un număr mai important de persoane și de aceea am adoptat această nouă metodă de a mă întâlni cu romașcanii. Mă bucur că foarte mulți dintre aceștia au înțeles mesajul meu și mă invită la ei pentru a dezbate problemele din microcomunitățile în care ei trăiesc. Pentru că, așa cum vă aduceți și dumneavoastră aminte, degeaba le vorbeam noi de proiectele mari și proiectele importante pe care le gândim pentru Roman, că la un dat cele mai importante lucruri pentru ei erau problemele din microcomunitățile dumnealor. Și voi profita și în perioada următoare de această vreme care, sigur, exceptând perioadele de căderi masive de zăpadă care au avut loc și în care m-am implicat personal pentru dezăpezirea de pe raza municipiului Roman, dar alte lucrări semnificative nu se pot face la nivelul municipiului Roman până nu se încălzește puțin vremea și voi continua să îmi dedic activitatea și acestor întâlniri. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru că mi-a stat tot timpul alături și am comunicat în permanență în ceea ce privește nevoile municipiului Roman. Sunt convins că și în continuare vom constitui aceeași echipă foarte bună la nivelul municipiului Roman și la nivelul județului Neamț și îmi doresc foarte mult ca aceste colaborări să își găsească și materialitatea prin aducerea de finanțări pe raza municipiului Roman și de ce nu implicit pe raza municipiului Neamț, județului Neamț, pentru că trăim cu toții în această zonă și ne dorim foarte mult să dezvoltăm cât mai mult zona noastră. Vă mulțumesc! O întrebare pentru domnul deputat Cosmanciu. Domnul deputat, dumneavoastră sunteți ieșan și probabil că știți foarte mult și din condițiile politice din capitala Moldovei. Știți că de acolo, pornind din sânul Partidului de Guvernământ al PSD-ului, un grup de, cum să le spunem, insubordonați, cum să le spunem, cei 14 parlamentari care se pregătesc să rupă PSD-ul și să formeze un soi de UNPR cu care să alăture opoziției. Ca bun cunoscător al scenei politice locale, ce schimbă această scenă politică? Cred că v-am răspuns puțin mai devreme când am spus în intervenția mea că jumătatea anului va găsi o schimbare guvernamentală. Dar este un pas pe care acei oameni l-au făcut din convingere. Și convingerea, cred că, a avut în spate mai multe momente în care au fost înșelați. Încrederea lor a fost înșelată în interiorul partidului și s-au trezit, probabil, în situația de a fi nereprezentativ pentru electoratul care i-a trimis. Într-adevăr, la nivelul județului Iași, la nivelul municipiului Iași, au fost câteva declarații nu sporadice, ci continuate și susținute, contrar politicii centrale a PSD-ului. Putem interpreta că aceste declarații sunt ca dorință de poziționare pe un val de simpatie, dar putem merge mai departe și aveți o informație, cred că și dumneavoastră, care să conducă în construcția ideii că la un moment dat acest partid, nu știu dacă se va rupe sau nu, dar își va alege un alt drum. Și cred că inclusiv ultima decizie pe care a luat-o Guvernul României în cadrul, prin premierul Grindeanu privind demiterea unui ministru, adică găsirea unui singur țapi sfârșitor, deși în solitar au fost
în solidar au fost toți, în momentul în care au decis, este încă un element care să construiască această idee. Aș vrea să mai spun un lucru. Că acest lucru care s-a întâmplat la Iași, cred că ar fi bine să dea de gândit tuturor celor care fac politică, în momentul în care fac, să își susțină cu adevărat convingerile până la capăt. Dacă nu, să-și asume drumul. Domnule deputat Florian, din vorbirile care s-au auzit puternic în viața Victoriei și la Palatul Cotroceni, a rămas o chestiune pe care în lumea nu am mai știut-o, dar dumneavoastră ați avansat într-o discuție cu mine săptămâna trecută. Ne referim la acea celebră ordonanță prin care toate fondurile de dezvoltare locală sunt la condeiul unei singure persoane, la doamna Sevil. La doamna vicepremier. Cât va influența acest lucru, alocarea de resurse pentru dezvoltarea diverselor regiuni ale României și fie iertat, mă duce cu gândul la epoca în care pe deleu de atunci o făcea prin condeiul doamnei Udrea. Se va întâmpla la fel, adică o alocare doar pe... Noi am atras, ca să vă răspund, într-adevăr este vorba despre ordonanța nouă care nu prea este cunoscută cetățenilor, dar care a fost pregătită la fel să creeze niște facilități executivului în manifestarea unor acte de voință pentru a-și susține proprii susținători, ca să facem un joc de cuvinte. Este ordonanța nouă care vine și prorogă articole din legea 500, din legea finanțelor publice, privind disciplina financiară, repartizarea fondurilor și alocarea, precum și exercițiul financiar cu privire la alocarea fondurilor, în special pentru PNL. După cum știți, acolo s-au alocat 30 de miliarde de lei credite de angajament, adică bani care nu există, dar bani care pot fi cheltuiți în următorii ani prin contracte care se încheie și se alocă pe parcurs funcție de execuția bugetară. Mai mult decât acest lucru, în afara sumelor acordate, care reprezintă deja un volum major, o parte importantă din bugetul ministerului și din bugetul țării, sigur că trebuia creată și o pârghie prin care să se aloce aceste fonduri. N-aș să spun, nu vreau să acuz cu dedicație, dar cumva către zone care le sunt mai simpatice, mai plăcute. Noi am atras această atenție în buget, de altfel s-a și intervenit și s-a intrat cu o corecție în cadrul Comisiei de Buget Finanțe, astfel încât fondurile să nu poată să fie alocate discreționar, pentru că acolo s-ar fi dus. Să poți da din pix fondurile cui vrei, cum vrei și cât vrei. Sigur, pe bază unor proiecte. Deci, ordonanța nouă ar fi avut de asemenea un impact dezastruos în ceea ce înseamnă disciplina economico-financiară și acordarea fondurilor în mod echidistant pe principiul egalității de șanse și a câștigării de proiecte de finanțare pentru teritoriu. Sunt două ordonanțe cu care, eu zic, guvernul a demarat drumul de guvernare cu piciorul stâng. Amândouă și-au găsit corecții, dar vom vedea ce se va întâmpla în perioada imediat următoare. Opoziția, în speță noi, suntem atenți și dorim ca lucrurile să se desfășoare în condițiile cele mai bune. Iar un semn al bunei credințe va fi tocmai și depunerea de către noi acestor proiecte și nu numai cele de la Roman, ci și cele din Neamț, prin care eu împreună cu domnul deputat Mugur Cosmanciuc, domnul senator Eugen Țapu, vom susține teritoriul în limita prerogativelor pe care le avem și vom monitoriza mai ales din partea
legislativului, modul cum executivul își va face treaba pe ceea ce se numește execuție bugetară, iar în oglinda retrovizoare vom avea o primă imagine concretă, cred eu la jumătatea anului, când vom vedea cum s-a desfășurat acest exercițiu bugetar în 2017, corecțiile cu care se va veni, realizarea indicatorilor macroeconomici, alocarea de fonduri și modul cum se realizează aceste lucrări în baza acestor fonduri. Așa cum spuneam, este o responsabilitate majoră, nu pentru neapărat pentru român, nu neapărat pentru neamț, nu neapărat pentru Moldova, ci pentru România. Dorim ca anumite practici, indiferent cine le-a promovat într-o anumită perioadă a existenței noastre post-decembriste, să nu se mai repete și pe principiu că și alții au făcut la fel, să nu existe o justificare în a face astfel. Ce să intrăm pe un drum corect, coerent, concret, pentru a susține comunitățile funcție de necesitate, de oportunitate, de impact, într-un cuvânt pentru creșterea nivelului de trai a oamenilor cât mai corect și cât mai repede cu putință. Vorbeați de ceea ce face PNL-ul ca și putere de opoziție. Dați-mi voie să vă aduc aici un reproș, faptul că la neamț opoziția o fac câțiva jurnaliști. Câțiva, din păcate, foarte puțin, pentru că cei 14 consiliere dumneavoastră din Consiliul Județean au fost copărtași, în opinia noastră, la ceea ce se întâmplă astăzi în Consiliul Județean, unde știți foarte bine din dezvăluirile de presă că lucrurile sunt extrem de grave și există o veritabilă prăbuia la banul public, demonstrată cu documente, nu altfel. Deci, vreau să vă spun că chiar nu cunosc foarte bine acest subiect. Am auzit despre el, nu pentru ca să-i apăr, dar nu vreau să fac o imputare asupra activității consilierilor județeni PNL pentru un vot, pentru că și eu ca primar am propus legislativului local mai multe proiecte, mai multe organizări de activități, prin care am justificat și am venit și am prezentat ce se întâmplă și cum aș vrea să fie, la care ei au votat. Dacă vă aduceți aminte, și dumneavoastră sigur vă aduceți aminte că ați fost mereu prezenți la activitățile Consiliului Municipal Roman, acolo unde au existat anumite neclarități, opoziția de aici, în speță PSD-ul, când avea întrebări despre activitatea spitalului, despre activitatea locato, despre activitatea unor manifestări publice din Roman, cum s-au alocat banii, cum s-au desfășurat activitățile, am venit de fiecare dată și am prezentat un raport asupra acelei activități. Nu vorbesc de raportul de activitate anual. Și cu această ocazie am să vă anunț că până la sfârșitul lunii februarie voi susține într-o conferință de presă și raportul asupra celor aproape 9 ani de administrație locală sub numele Leoreanu. Pentru că mi se pare corect să fac acest lucru pentru transparență, pentru democrație și pentru evidența lucrurilor. Dar mi-aduc aminte că dacă solicitau, și nu numai atunci când solicitau, ci veneam și cu proprii inițiative, aduceți-vă aminte că la multe ședințe erau la sfârșit rapoarte de activitate. O să discut împreună, nu e un subiect pe care să-l cunoaștem nici măcar sumativ, dar pui în detaliu, dar vom discuta cu, și cu domnul președinte, cu domnul deputat Mugur Cosmanciu, consilierii județeni, să poată să facă în ședința de Consiliu o interpelare prin care să solicite un astfel de raport, un raport care apare în mod public și în care sunt justificate activitățile și cheltuielile, și atunci cred că și dumneavoastră și noi vom avea un punct de vedere justificat, argumentat și clar. Iar faptul că dumneavoastră faceți opoziție la anumite activități este adevărat, este și corect, că de-aia v-ați și intitulat până la urmă a patra putere în stat, chiar dacă nu e trecută în litera Constituției. Și așa și este. Presa este o putere indubitabilă. Este un element de a păstra un echilibru, de a sesiza anumite derapaje și noi, oamenii politici, să ne repliem, așa cum, iată, de această dată, foarte bine a dat-o printr-o manifestare publică uriașă strada. Dar dumneavoastră sunteți, până la urmă, reprezentații, adunați elementele vocaționale ale străzii și veniți și le prezentați. Mai mult nu pot să fac afirmații, pentru că v-am spus, nu cunosc nici măcar la nivel
general acest subiect, dar am înțeles că opinia publică, presa ar fi sesizat anumite lucruri, putem solicita și noi în ședința de Consiliu Județean un punct de vedere și un raport asupra activității, iar de acolo și dumneavoastră și noi să tracem concluziile pe bază de argumente. Uite, nici n-am știut acest lucru, eu două săptămâni dacă am stat la deci am făcut-o. Deci am dovedit bună credință prin consilierii noștri. Eu recunosc, n-am știut acest lucru pentru că am fost cantonat la București, lucrând de dimineață până noapte în Comisia de Buget Finanțe și în plenul Parlamentului. Domnule deputat, cât pot avea la dumneavoastră la cabinet aici? Ce program v-ați stabilit? Programul va fi următorul. În fiecare vineri, între orele 10 și 12, voi da audiențe, o vineri da, o vineri nu. Vinerea când îi da, îi aici la cabinet, vinerea când îi nu, voi avea deplasare în teritoriu, în comune, între 10 și 12, întâlnindu-mă cu autoritățile publice locale din zonă, dar și cu cetățenii de acolo care vor să se întâlnească cu mine. Vom afișa cât de repede un program aici, dar ca desfășurare, așa va fi, între 10 și 12 în fiecare vineri, o vineri da, o vineri nu, în sensul da, adică cu soț, cum ar veni, ca să aducem aminte de un element de tristă experiență din perioada comunistă, în ziua când îi da aici va fi între 10 și 12, în vinerea când îi nu, nu va fi că nu se va face, va fi pentru că voi fi în teritoriul, în Roman Metropolitan. Și permanent, cine are de depus o petiție, o sesizare, nu poate face? O depune la cabinetul parlamentar, este asigurat aparat de lucru permanent. Acolo se vor face și înregistrările pentru... Acum să știți dumneavoastră, eu având atâta perioadă activitate din primar și multă lume cunoscându-mi numărul de telefon pentru că nu mi l-am schimbat, să știți că și în această perioadă foarte mulți m-au sunat, m-au contactat și am discutat probleme cu ei, așa încât aceasta vine să împlinească practic o activitate care se și desfășoară în fapt. Mai mulți oameni de afaceri la întâlnirea cu domnul primar au solicitat o întâlnire cu oamenii politici din neam, din zona română și din Roma. Îți răspunde unei asemenea invitații, pentru că dumneavoastră spuneau că nu sunt ascultați. Nu au fost niciodată invitați la o întâlnire, nu au fost niciodată de oameni politici. Eu vă spun ca primar, mereu am avut întâlniri cu mediul de afaceri la Roma și la parlamentari. Domnul primar intenționează să facă o astfel de întâlnire în care să... Păi domnul primar, organizați o întâlnire și suntem prezenți. Invităm toți parlamentarii din județul Neamț. Invitați pe cine considerați. Invitați pe cine considerați că vă poate ajuta. Că important este să dea curs ca dumneavoastră să fiți sprijinit. Sunteți despre asta vorbim. Ales local. Corect. Oamenii de afaceri să simtă că au un partener de dialog în dumneavoastră și o interfață cu noi. Sigur. Deci în perioada următoare vom ține legătura împreună pentru, ca și în funcție de programul dumneavoastră, să organizăm o astfel de întâlnire. Astfel de întâlnire, sigur. Perfect. Mulțumim. Așa vă dăm întrebări. Cum mai este referitoare la mișcările de la Iași, pe care am intrat colega mea? Mai sunt și în alte județe semnale de acest tip? Da. De asta ați dat dumneavoastră acceptări în jumătate de an? Nu e o dare de la mine. E o auzire. Tulcea, vă dau exemplu Tulcea, unde din a fost piață. O manifestare de asemenea. O auzire din piață, până doară. Uredoara. Da, mai sunt. Și am întrebat pentru oamenii parlamentari aici prezenți, ce au învățat PNL și spăță ce au învățat parlamentarii PNL de Neamț din ceea ce scandează strada din 11 zile? Păi haideți, să spuneți de asta. Păi, în primul rând, cred că dacă raportăm la nivelul anului 2015 și știți foarte bine că au fost și atunci niște mișcări în stradă, când era o scandare PNL și PSD, aceeași mizerie, cred că anul acesta nu s-a mai auzit despre PNL în stradă. Nimic vorbindu-se. De rău. De rău, absolut deloc. Și dacă s-a întâmplat acest lucru, cred că este datorită lucrurilor pe care le-am învățat privind ce ar trebui să facem și să comunicăm și ce nu ar trebui să facem. În continuare, dacă este să răspund ca experiență personală și nu o decizie politică, dar o discuție făcută la un cadru larg de colegi, parlamentari, conducere, cred că este clar că atunci când ai de luat o decizie, nu o faci într-un mod atât de
lipsit de pregătire publică. Adică o decizie trebuie să fie transparentă, cu o comunicare prealabilă și cu o susținere. Indiferent de ce conține acea decizie. Și iarăși cred că trebuie să fie foarte clar pentru toată lumea că astfel de decizii majore nu trebuie luate sub imperiul nevoilor sau sub impulsul emoțiilor unor persoane din conducerea politică. Adică trebuie să fie obiectivismul dintr-un început până în sfârșit. Da, eu cred că până la urmă acel dicton Vox Populis Vox Dei reprezintă o realitate. Cred că vocea străzii trebuie mereu ascultată pentru că suntem reprezentanții poporului și atunci poporul are acest, și acest mod prin a-și manifesta suveranitatea lui. Trebuie să ținem cont de ceea ce se întâmplă, iar mai cu seamă dacă a greși este omenește, a repeta diabolicum est. Deci trebuie să nu repetăm greșelile trecutului, nu trebuie să repetăm greșelile făcute de alții și eu cred că de la etapă la etapă, noi, ca indiviz, partidul în ansamblu ca entitate, trebuie să devină mai, trebuie să devenim mai buni și mai aproape de oameni. Să ținem cont că vocea lor trebuie ascultată, să înțelegem că punctul lor de vedere, până la urmă, este o hotărâre luată pe care trebuie să o respectăm și alinierea la ceea ce înseamnă transmiterea mesajului național este obligatorie. Dacă nu, ori te așezi în opoziție față de popor, ceea ce înseamnă că în acel moment poporul nu te merită pe tine și tu pe el, sau încerci să mergi pe un drum cât mai aproape de doleanțele cetățenilor, astfel încât să le pui în practică comanda socială. Ceea ce noi PNL-ul am și început să facem. Mi-aș dori să greșim mult mai puțin de aici încolo. Mi-aș dori să avem oameni credibili care să susțină proiecte de țară, proiecte de regiuni, proiecte de dezvoltare locală. Îmi doresc ca dezbinarea, ura și trădarea să se regăsească cât mai puțin, că de eradicat, nu știu dacă se va putea vreodată, din esența noastră umană să dispară, dacă vreți, aceste elemente care pot duce la distrugere, la distrugerea indivizilor, la distrugerea chiar și a țării, dacă lucrurile nu sunt privite cu foarte multă responsabilitate, cu o atitudine pozitivă și procetățeană. Acest lucru pe mine m-a impresionat foarte mult, deși eram matur, major, lucram în momentul evenimentelor din decembrie 89, am trăit plenar acum aceste activități, atunci n-am fost în ele, acum am fost. Am văzut, am simțit, pulsul străzii este fenomenal. Atunci când oamenii se adună, cugetele, spiritele se compun într-o rezultantă asumată public, este zguduitor. Iar a nu ține cont de acest lucru, mi se pare cel puțin nebunește. Vă rog. Vreau să, cam lăsat, ați avut alte intervenții și vreau să fac o completare. Cred că a cataloga cu grupul de consilieri PNL că au fost părtași la anumite decizii din Consiliul Județean este mult prea mult și nemeritat. Cred că în deciziile politice în Consiliul Județean, grupul de consilieri PNL a urmărit întotdeauna realizarea obiectivelor de interes public și nu cred, nu știu, să se fie implicat în acte sau în decizii cu latură care se privească latura economică. De aceea cred că ei ar trebui priviți ca parteneri de dialog pentru dumneavoastră mass media și parteneri de dialog pentru problemele reale ale cetățenilor. Și pentru că suntem aici la Roman, aș menționa că grupul de consilieri PNL prin consilieri de aici din Roman, prin domnul Pelepco și nu doar, au luat inițiativă, au militat și nu au avut susținere din partea majorității PSD
pentru alocare de fonduri și finalizare a obiectivului de la Spitalul Municipal Roman. V-am dat un exemplu. Și nu doar. De aceea cred că dacă acceptați o recomandare și o sugestie în care o relație directă cu liderul de grup, cu consilierii județeni, ar putea ajuta comunitatea și județul și ar fi în beneficiu tuturor, nu a unei părți. Legat de problemele ridicate, vă recomand, vă susțin să aveți dialog cu consilierii județeni pentru a se elucida fiecare decizie care a fost luată, pentru că nu au fost luate deciziile ulterior de către consilierii județeni. Ei doar, probabil, au susținut un obiectiv de interes județean. În măsura în care reușește să ocupați, să aflați unui președinte, care inițiază din plin la fiecare ședință. Orice partener e binevenit pentru susținere. Ați văzut și la Roman, deși majoritatea din Consiliul Local este mult mai elocventă decât cea din Consiliul Județean Neamț, am tratat eu ca primar al municipiului, în prezent domnul Lucian Micu ca primar al municipiului Roman, cu decență, cu respect, cu o atitudine pozitivă consilierii județeni, indiferent că sunt la opoziție, la o putere, ne luând un râs, nicio afirmație sau niciun aspect. Sigur că răspundem, nu lăsăm lucrurile să curgă într-un sens atunci când sensul ne se pare corect, dar nu luăm în râs și nu putem dinamita, dacă vreți, o colaborare din Consiliu. Același lucru mi l-aș dori și în Consiliul Județean, pentru că, într-adevăr, dacă consilierii noștri ridică anumite probleme, anumite lucruri, iată, la partea cu finanțare și dumneavoastră, presa din Roman, v-ați constituit ca o voce de susținere pentru acest obiectiv, înseamnă că au avut dreptate și știm cu toții că au avut dreptate și lucrurile acestea trebuie să intre pe un făgaș normal, pe o construcție. Acest lucru ne așteptăm, pentru că dacă lucrurile nu vor merge bine, nu va pierde neapărat un consilier, un grup de consilieri sau un partid, va pierde județul în ansamblu. Ultima mișcare de scena politică locală legată de demiterea de la conducerea PNL-ului la Laurențiu Budană ar putea duce la o reconfigurare a forțelor politice în Consiliul Județean? Ce șanse ar fi? Nu vreau să mă pronunț asupra acestui subiect, deci pentru că știu la ce vă referiți. Punctual vă pot spune doar că am avut o discuție cu dumnealui ieri și alaltieri, dar mai mult de atât, nu vreau personal să fac niciun altfel de comentariu. Dar există discuții în culisele politice de reconfigurare, dar fi o șansă pentru formarea altei majorități în Consiliul Județean? În primul rând, Partidul Mișcarea Populară trebuie să-și definească drumul, traseul, ideologia, partenerii pe care vor să-i aibă. Iar atunci când îți definești în mod corect și transparent, mergi pe un drum și la câștig și la pierdere, nu doar în funcție de câștig. O întrebare pentru domnul președinte, pentru domnul Manușu. Dacă au fost discuții la București despre avansarea unui termen de convocare a tuturor de conducere ale PNL pentru organizarea de noi alegeri? Luni este Birou Politic Național, în cadrul căruia se va discuta un calendar, se va discuta modalitatea de convocare și organizarea unui calendar de alegeri. Există discuții informale, deci discuții formale cu decizie finală nu sunt în momentul de față asumate politic, dar luni este un prim pas. Vă mulțumim și noi, vă urăm o zi bună.